Salutare! Astăzi o să reparăm un model HD 615. Problema am depistat-o. S-a topit întrerupătorul. Vedeți? Eu am pus altul nou, de acum se pornește. Și are siguranță termică de 20 de amperi întrerupătorul. Și s-a pornit, funcționează, dar și-am depistat eu la dânsul. Cam care ar fi problema că se topește întrerupătorul. Joacă rotorul în carcasă. Dacă auziți, cred că se aude. Auziți sunetul? Asta este posibilă cauză la faptul că s-a topit întrerupătorul. Cam așa e. Acum trebuie să desfacem motorul, scoatem aripa, scoatem înfășurarea, să vedem și cu rotorul, în ce stare se află el. Este problema că rotorul joacă în stator. Acest inel. Vedeți? Aici se lucrează de sub. Și se uzează numai într-o singură parte, unde apasă șaiba asta de ghidare a pistoanelor. E o problemă. Am alt inel nou. Acesta se numește inel de ajustaj. Putem să instalăm totul la loc.
strâns totul la loc. Am pus manometru. Am ăsta în stare de repaus. Vedeți, 46 de bari. E ok. Și încercăm să-l testăm. Nu curge. Presiunea nu cade. Înseamnă că nu sunt scurgeri pe presiune înaltă. Toate supapele de manometrice, supapa bypass, mecanismul total stop lucrează perfect. Are o presiune bună. Eu cred totuși că manometrul meu coboară. Indică o presiune eronată cu vreo 10-15 bari. Am observat la mai multe mașini de spălat cu presiune înaltă că presiunea indicată de obicei cu 15-10 bari mai puțin. Nu sunt scurgeri. de bari, în orice caz, sunt stabili. După manual, el maximalul are 160. Luând în considerație indicațiile manometrului meu, plus accesoriile care sunt de la un aparat Home Garden, nu sunt accesoriile originale, posibil să fie 160 de bari. Montăm în cutie. Punem amortizorii. Cam asta e. Fixatorile. În timp ce am desfăcut motorul, i-am schimbat și uleiul în aparat. Funcționează bine, presiunea e în ordine, piesa a fost înlocuită. În continuare vom vedea. Dacă va mai apărea așa întrebare, posibil că nu era de vină inelul de ajustare, așa defect poate să apară și în urma insuficienței de tensiune. Undeva este cădere de tensiune pe linia de alimentare cu 220 și crește curentul. Tot poate să întâmple așa ceva. La revedere, o zi bună!